Salut! Cred că trebuie să explicăm de ce a făcut colaps economia României socialiste. Mie mi se pare ceva evident. Da, e evident pentru că eu la Revoluție aveam 20 de ani, pentru că am făcut practică în companiile socialiste de stat, pentru că am și lucrat într-o companie socialistă de stat, pentru că cunoșteam multe dintre ele. Și pentru că în anii 90, în 1997, am lucrat pentru Consiliul pentru Reformă în Guvernul României și exact cu asta ne ocupam, cu trecerea de la sistemul socialist la sistemul capitalist. Am fost director de cabinet al viceprim-ministrului Guvernului Ciorbea, doctorul Spinea. Cred că ar trebui să plecăm de unde s-a terminat socialismul, de unde s-a terminat comunismul în România. În primul rând, structura unei economii socialiste este complet diferită de structura unei economii capitaliste. Ori, în 1989, noi am încheiat un sistem și toată țara noastră era organizată ca să funcționeze prost, dar ca să funcționeze în acel sistem. Adică exista un comitet de stat al planificării care hotăra cât și ce să se producă în fiecare an, după care cifrele astea erau comunicate companiilor de stat care trebuiau să execute cât mai bine planul de la partid. Adică dacă Comitetul de Stat pentru Planificare hotăra că se vor face 50.000 de uși în România, se împărțea comanda la toți fabricanții de uși și trebuiau să iasă 50.000 de uși. Era clar de la început cine și ce trebuie să facă. În condițiile astea, cel puțin teoretic, niciun director de fabrică nu trebuia să știe marketing și vânzări pentru că nu avea nimic de făcut. Era alocată și producția, era alocată și vânzarea. În realitate lucrurile nu mergeau chiar așa, mergeau destul de prost în sensul că se întâmpla să se producă și să nu fie asigurată desfacerea, cum ziceau ei, la vânzare pe vremea aia. Dar și asta se rezolva, adică directorul de fabrică suna la județeana de partid, se plângea, spunea am curtea plină cu borgane cu ghiveci de legume și cu mazăre și n-am cui să le dau. Și atunci cineva de la județeana de partid, de la secția economică, s-a apucat și lanțurile de alimentare, la companiile, la întreprinderile de stat socialiste care vindeau, erau în retail și le spuneau, mâine bagi în magazin ghiveci, nu contează ce vor să mănânce românii, tu bagi ghiveci, că îl iau de la Nea Ionescu, de la fabrica de legume și fructe. Și cam așa mergeau lucrurile, adică în general se vindeau pentru că nu era nimic în magazin. Dar nu conta, indiferent ce se întâmpla, se ocupa partidul. A picat comunismul și oamenii ăștia au trebuit să intre într-un regim de piață. În primul rând, toate companiile au început să ia decizii singure. Adică directorii de întreprinderi foste socialiste de stat, acum transformate în SA-uri, puteau să hotărască să cumpere materie primă și marfă de oriunde. Nu mai exista o coordonare nici a producției, nici a distribuției. Și atunci, bineînțeles că mulți au început să cumpere de unde i-a tăiat capul, de la noile companii private înființate, în import, de unde s-au descurcat sau de unde au avut interes, nu contează. Cert este că nu au mai cumpărat de unde cumpărau înainte. Și atunci, marea problemă a tuturor companiilor de stat a devenit vânzarea. Numai că ei nu aveau departamente de marketing, nu aveau departamente de vânzări, nu aveau vânzători, directorii nu se pricepeau. În momentul acela au început să producă pe pierdere în fiecare an. Și acum o să spuneți, păi da, dacă guvernul ar fi investit în retehnologizare, lucrurile ar fi mers extraordinar și asta ar fi retehnologizat și ar fi renăscut. E bine, nu e chiar așa, pentru că guvernul investea în retehnologizare. Când era la Consiliul pentru Reformă, aveam des întâlniri sub forma asta. De obicei, ori venea un director de companie de stat cu un plan care de obicei era atât de subțire încât nicio bancă nu l-ar fi primit. Și în ziua de astăzi, dacă te duce cu un astfel de plan, ar muri de râs orice investitor citindu-l. Dar venea cu planul și spunea, uite, noi suntem fabrică de subansamble pentru mașini și facem cutare și tehnologia noastră e praf, bordurile noastre, sunt precizia să cere, bordurile noastre crapă în soare și trebuie să cumpărăm altă linie de asamblare care folosesc alte materiale moderne și așa mai departe. Ok, de câți bani aveți nevoie? Păi avem nevoie, nu știu, de 4 milioane de dolari. Mulți ani guvernul le-a dat banii ăștia. Numai că povestea asta se repeta. La 2 ani, la 3 ani venea directorul de fabrică. De obicei nu scotea banii singur. Venea în tatonare mai întâi la ministere, cerea, după care venea cu parlamentarii din județul lui și opoziție și puterea nu conta, că toți veneau și puneau umărul la salvarea fabricii, cu sindicatele și acolo toată lumea spunea o să facem, o să dregem. La început guvernul le dădea, când a avut bani le-a dat.
Numai că la 2-3 ani veneau continuu și dacă îi întrebai ce au făcut cu banii, nu făcuseră nimic cu banii, îi dăduseră pe salarii. Din când în când mai dădeai decât unul care chiar a făcuse ceva, adică chiar cumpărase de tehnologii de zi. Numai pentru că ei nu știau să gândească, nu știau să raporteze la piață și foarte multe din investițiile astea pur și simplu nu au fost eficiente. Erau nepregătiți, au cheltuit banii pe salarii, erau incapabili să lucreze cu o companie în capitalism. Nu există nicio șansă. Și nici nu există oameni. Păi de ce n-am pus oameni competenți? Păi de unde oameni competenți? Toți românii fuseseră comuniști, da? Nu neapărat membri ai Partidului Comunist. Toți românii trăiseră în sistemul ăla în care totul era comandat de sus. Cine era să vină și să conducă fabricile? N-a avut cine. Deci resursa umană a fost unul din factorii prăbușirii companiilor românești. Poate cel mai important, da? Poate mai important decât starea lor, poate mai important decât organizarea lor, poate mai important decât nivelul tehnologic. Oamenii nu aveau cum. N-au fost în stare și nici n-aveau cum. Asta este, o să mai urmeze și alte episoade, o să vă mai spun și alte lucruri care o să vă mire foarte tare. La revedere!